Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vă rog să mă îngăduiți ca astăzi să aduc în discuție rolul voinței în luarea unor decizii și nevoia asumării de responsabilități în procesul de dobândire a libertății. Dragii mei, voința exprimă capacitatea ființei noastre de a acționa în conformitate cu alegerea făcută de rațiune, ca răspuns la diverse motivații lăuntrice și din realitatea exterioară. Ca proces psihic, voința are un rol important în conduita noastră morală. Dacă se află sub influența firii pământești și a viciilor, ea poate ignora principii și standarde morale, poate refuza rigorile autodisciplinei și responsabilității pe care încearcă să le impună sinele sau spiritul nostru în demersul său de restaurare. Voința împreună cu rațiunea ne pot vulnerabiliza în lupta cu răul. Filosoful Andrei Pleșu vorbește despre o epidemie a emancipării apărută pe scena istoriei după perioada renașterii. El spune că explozia titanică a voinței individuale, aspirația către un absolut al neatârnării, către a nu avea alt stăpân în afara rațiunii proprii, capătă uneori, de la renaștere încoace, o tentă ușor maniacală. Eu cred că vântul acela de falsă libertate declanșat de renaștere și întreținut apoi de spiritul ateist al Revoluției franceze, de manifestul comunist și filosofia marxistă, cât și de imoraliștii inspirați de filosofia lui Nietzsche, au influențat puternic modul de gândire și atitudinea omului față de divinitate și de seme. Teoria lui Nietzsche despre voința de putere se bazează pe o lume care cuprinde cuante de putere, adică power quanta, a căror întreagă ființă constă în impulsul sau tendința de a impune hegemonia asupra altor cuante de putere. Nietzsche vede lumea dominată de voința de putere, de lupta pentru existență și supremație. O lume a omului fără Dumnezeu, în care individul trebuie să se elibereze singur, să-și creeze propriul eu, propriile standarde morale și să-și impună propriile legi. Teoria lui Nietzsche este o utopie în condițiile în care voința omului profan, înstrăinat de divinitate, firesc și mofturos, este permanent asediată de poftele firii pământești, iar fără ajutor divin se dovedește a fi neputincioasă când este confruntată cu forța și perversitatea tentațiilor lumii materiale și a imoralității. Avem libertatea să facem ce dorim, dar cu cât refuzăm călăuzirea și ajutorul divin, bazându-ne doar pe voința noastră, devenim tot mai neputincioși în fața problemelor cu care ne confruntă viața, intrând într-un cerc vicios care duce la pierderea libertății în luarea deciziilor. Cred că este normal să ne întrebăm cum poate ajuta Duhul Divin voința noastră ca să înfrunte tentațiile materiale, compromisul moral și chiar imoralitatea. Duhul Divin sau Duhul Sfânt, Paracletos în limba greacă, este partea Sfintei Treimi în religia creștină.
fiind prezentat în Biblie ca mângâitor, avocat, consilier, sfătuitor, aliat, prieten adevărat, o sursă de putere. Când Apostolul Pavel le scrie creștinilor din Efes să îmbrace armura Duhului Sfânt, el le spune de fapt, fiți tari în Domnul. Unii m-au întrebat, Duhul Sfânt poate acționa în locul nostru? Dragilor, Duhul Divin nu acționează în locul omului, ci îl sfătuiește cum să înfrunte viața fără a face compromis. Îi stă alături îmbărbătându-l ca pe un adevărat prieten și aliat. Îi dă intelectului înțelepciune, iar voinței îi dă putere de câte ori are nevoie. Duhul Divin ne poate ajuta să armonizăm dorințele și voința noastră cu ce este plăcutul lui Dumnezeu, cu ce este bine pentru noi și pentru semenii noștri, păstrându-ne astfel libertatea față de vicii și de tentațiile materiale. Din perspectivă biblică, sinele nostru este vinovat dacă refuză călăuzirea divină și nu-și asumă responsabilitatea de a face din voință și intelect aliați în promovarea consecventă a binelui și adevărului. Există oameni care refuză ajutorul divin de teamă că își pierd individualitatea, ascultând și lăsându-se călăuziți de Duhul Sfânt. Din propria experiență, pot afirma că trăind în comuniune cu Dumnezeu, ființa umană nu-și pierde individualitatea, ba dimpotrivă, devine mai independentă față de realitatea materială și de compromisul moral, iar spiritul său este mai puternic și capabil să-și gestioneze cu mai multă înțelepciune și curaj rațiunea, voința, procesele afective și senzoriale, poftele cărnii sau firea pământească, sensul și scopul vieții. Sunt mulți în lumea asta care susțin că o voință puternică este garanția succesului în războiul pentru restaurarea ființei umane, pentru păstrarea individualității și personalității proprii. Cei care susțin că doar prin exerciții de voință, autocontrol, diverse tehnici și educație poți să-ți înfrânezi instinctele primare, slăbiciunile și viciile firii pământești, au dreptate doar parțial, pentru că acestea sunt biruințe de etapă. A limita libertatea spiritului doar în planul împlinirii voinței, dorințelor proprii, satisfacerii curiozității intelectuale, profesionale și plăcerilor trupului, e un semn de infantilitate, de superficialitate și neputință în gestionarea propriei vieți. Nu se poate pune semn de egalitate între libertatea dobândită prin intelect și libertatea spiritului, care are pe lângă valorile intelectuale și o componentă puternică de natură morală și spirituală. Dorința spiritului uman de a se pune în slujba progresului, binelui societății prin voință, rațiune, valori intelectuale și culturale poate fi zădărnicită sau chiar deturnată de către interese materiale și egoiste, caracter viciat, voință slabă, robită poftelor trupului și firii pământești, ambiție de răzbunare în lume cu orice preț. Eu cred că restaurarea omului doar prin voință proprie, fără ajutor divin, nu este profundă. Cred că Duhul Divin
monitorizează și evaluează comportamentul ființei umane încă de la nașterea ei. Apoi, prin conștiință, lansează atenționări cu privire la pericolele alunecării în compromis moral cu lumea, fără a impune cu forța sau a condiționa un anume comportament. Duhul Divin propune ființei umane un comportament moral de calitate, motivat lăuntric, superior celui impus de normele etice, subiective ale omului înrobit de realitatea lumii materiale. Din această cauză, susțin că o restaurare reală și profundă nu este posibilă fără călăuzire divină, fără asumarea de bunăvoie a valorilor morale divine. Respectarea sinceră a standardelor morale divine poate deveni o bucurie lăuntrică, o necesitate de împlinire spirituală și morală personală, un factor de întărire a voinței de a promova binele din convingere, nu de frica pedepsei, așa cum se întâmplă de multe ori cu regulile impuse prin legile juridice ale statelor. Duhul Divin îl îndeamnă, îl ajută pe om să aibă voință puternică, să-și cunoască limitele capacităților fizice și ale proceselor psihice, virtuțile și viciile din perspectivă morală și etică, să înțeleagă cum poate trăi ca un spirit liber, dar cu responsabilitate, evitând prin propria voință compromisul în relațiile cu semenii, cu lumea materială și cu cea spirituală. Prin lucrarea Duhului Divin, chipul lui Hristos și lucrarea sa mântuitoare, prin viață, în trăirea de fiecare zi a omului. Afirmația din Filipeni 4:13, pot totul în Hristos care mă întărește, nu se poate explica decât prin acțiunea Duhului Divin, care conferă celui ce a ales calea credinței o voință puternică de a-L urma pe Iisus pe calea îngustă a desăvârșirii morale și spirituale. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?